Bună și bine ați revenit pe acest canal. Astăzi am pentru voi un unboxing de pe import direct și o să vă arăt cutiuța, dar este foarte, foarte grea. Doar și-am desfăcut-o. Nu am stat să umblu decât la un singur produs, eram foarte, foarte curioasă. O să vă spun, comanda a fost în jur de 220 de lei, cam așa. Și nu este o comandă în totalitate a mea, o să vă spun pe parcurs. O să încep cu aceste capsule de la Lenor. 3 in 1 pods pentru rufe colorate cu orhidee și sunt 14 bucăți aici. Cred că n-am luat facturica, o să pun pauză să revin cu factura. Am revenit și capsulele acestea au fost 12 lei. Stați să las factura aici într-o parte. O să fac puțină gălăgie, o să le pun aici lângă mine. Tot pentru mine am luat aceste odorizante, mă rog, nu știu cum să le zic, pentru toaletă de la Bref. Am vrut să le iau din Penny când am fost penultima oară și am văzut că erau vreo 13 lei, 12 lei și ceva, iar eu pe aceeași marcă, aceeași produs. Iar eu pe astea am plătit 6 lei, cam așa. Ia stați să vedem dacă le și găsesc aici. Să vă spun exact. Nu găsesc acum. Oricum, în jur de 6 lei parcă am dat pe ele. Eu parcă așa mi-aduc aminte. Mai departe, tot pentru mine am luat acest cif pentru pardoseli, gresie, faianță, mă rog, îl folosesc pentru mai multe chestii. Ăsta cu ce e el? Cu lămâie. Am avut și varianta aceea pe mov. A fost ok, nu pot să zic că e cel mai reușit, dar e bun. Își face treaba, a fost în jur de 6 lei. Nu o să mă mai uit aici pe factură pentru că durează prea mult, dar vă spun în mare, acum e diferență de câțiva bănuți. 50 de bani, un leu maxim. În general le știu prețurile. Mai departe, o să vă arăt și ce produs, la ce produs am tras cu ochiul. Am văzut acest parfumel la doar 10 lei. Cam așa arată el. Ăsta nu este al meu, așa că nu o să-l desfac. Este al vecinei mele, v-am spus că este o comandă la comun. Suntem 3 persoane care am comandat. Și o să vă arăt parfumelul ăsta, care l-am luat, mă rog, pentru mine. L-am comandat eu. Cam așa arată. Și l-am luat pentru soțul meu, am zis că pentru 10 lei. A fost 10 lei și câțiva bani, ceva de genul. Și miroase destul de bine. Chiar nu mă așteptam. Un parfum așa de dat cu el prin casă, nu știu, până la magazin, chiar e ok, îmi place. Și are 100 de mililitri și este o apă de toaletă, bineînțeles, vă dați seama. La banii ăștia n-avea cum să fie o apă de parfum. Mergem mai departe. Și o să vă arăt că mi-a mai luat pentru mine, deși m-am vopsit de curând. Am luat aceste vopsele de păr să le am. Am varianta asta 40 Blue Black și varianta 41 Black. Astea au fost 5,50 lei, 6 lei maxim, deși cred că totuși 5,50 lei a fost. Mai departe, haideți să vedem ce am mai luat pentru mine. Pentru mine am mai luat acest Head & Shoulders. Ăsta a fost în jur de 7 lei și are 200 de mililitri. Fără Head & Shoulders, nu pot, Head & Shoulders. Nu pot să stau, așa că l-am luat pe ăsta. Mai am unul care este cam jumătate, tot varianta asta mică. Și am zis să îl iau pe ăsta. Mergem mai departe. Tot un produs pentru mine este acest deodorant spray de la Nivea, Fresh Orange, cu citrice, caise și ceva flori. 48 protecție, quick dry, adică se usucă rapid, 150 de ml și haideți să-l încercăm. Chiar sunt curioasă. Miroase bine. Da, miroase ok. Asta a fost în jur de 8 lei, cam așa. Am ceva de la Oriflame acum, dar nu este pe terminate. Da. Mai departe. Vecina mea și-a luat acest șampon și balsam. Șamponul a fost în jur de 5 lei, balsamul în jur de 4. De la Plant Line, cu grâu și in.
250 de mililitri, la fel, ăsta are 230. Îmi cer scuze. Și văd aici că este șampon pentru volum și vitalitate, fără silicon. Mă rog, astea două sunt ale vecinei mele. Mai departe, pentru mine am luat în felul următor. Am luat acest gel de duș la 300 parcă, da, 300 de mililitri de la Malitia, cu ceva flori și vreau să îl miros. Miroase bine. Miroase așa curat, fresh, ceva. Da. Și ăsta a fost 5,50 lei, cam așa. Nu știu dacă o să-l păstrez neapărat pentru mine sau dacă o să-l ofer cadou. O să am o perioadă în care o să fac ceva cadouri, dar l-am luat la banii ăștia. Mai departe. Vecina mea și-a comandat 3 deodorante. Dove Go Fresh, ăsta cu rodie. Mai are unul original. Și încă unul extra fresh Dove Men. Și au fiecare, cred că 50 de, da, 50 de mililitri fiecare și astea au fost 5,50 lei, cam așa mi-aduc eu aminte. Mergem mai departe. Gelurile de duș o să le arăt la sfârșit. O prietenă și-a comandat acest șampon și acest balsam de la Shauma. A vrut să-și ia așa un set. Au fost șamponul în jur de 6 lei, iar balsamul până în 5 lei, 4 lei și ceva. Deci un preț foarte, foarte bun. Este un șampon, da, vreau să vă zic, dar nu vă să scrie. Da, spune că este o formulă vegană și este pentru un păr uscat și gras. Nu înțeleg asta. Așa scrie aici, greasy and dry tips. Mă rog, da, nu sunt ale mele, deci nu prea mă bag. Mai departe, eu am luat încă două geluri de duș de la Elmiplan de data asta, Yummy Delight, 93% ingrediente de origine naturală cu vanilie și lămâie. Gel de duș cremă. Le-am luat pe astea două, care au 400 de mililitri fiecare. Ăsta cu siguranță o să-mi opresc unul și unul o să-l ofer cadou. Așa că am luat două și astea au fost vreo 7 lei și ceva. Cam așa. 7 lei și ceva. Bucata. Mai departe, mi-am luat și eu, că na, nu puteam să nu-mi iau și eu, un balsam de păr de la Garnier. Dar nu vă să scrie nici asta. Mă rog, eu pe site acolo am văzut pentru ce, dar aici nu scrie în română, nici în engleză. Da, de la Garnier mi-am luat acest balsam, a fost 4 lei și un pic și am zis să-l încerc și eu. Are 200 de mililitri, cred că mai am vreo două începute. Am tot zis că nu mai au balsam de păr, că o să folosesc doar mască, bla bla bla. N-am reușit că tot cumpăr. Când le văd la banii ăștia nu pot să mă abțin. Și aici mai am, stați așa să le sortez, să văd care sunt ale mele. Asta, astea două, da. I-am luat de la Dermomed, nu am încercat niciodată un gel de duș și mi le-am luat pe astea, mă rog, pe ăsta, vi-l arăt pe ăsta mai întâi, cu argan, care are 750 de mililitri și îmi place cum arată, să vedem dacă îmi place și cum miroase. Vai, miroase, miroase super, super bine și sper să fie, să facă și o spumă destul de densă și să curețe la fel de bine. De mirosi, miroase super, super bine și ăsta a fost vreo 8 lei, 8 lei și un pic, cam așa, la cantitatea asta mi se pare un super preț. Am auzit destul de multe păreri bune despre Dermomed. Și mai am unul aici cu carite sau ceva de genul. Și migdale, cred. Da, văd că sunt făcute în Italia. La fel tot 750 de mililitri. Vai, cât de frumos miroase ăsta. Să scând un nas. Deci ăsta e superb. Miroase atât de bine ăsta. Chiar mă bucur că l-am luat. Eu le-am luat pe astea două, iar vecina mea și-a comandat 3. Stați un pic să dau cutia de lângă mine. Mai am unul aici cu orhidee. Cam așa arată, la fel, același preț. O să-l miros că nu se supără. Miroase ok, dar nu ceva special, adică parcă cumva banal, așa. Mă rog. Și mai este unul cu iris. Haideți să-l vedem pe ăsta. Ăsta cred că ar mirosi bine. Da. Cu
Cu siguranță dacă o să mai plasez comandă și îl mai găsesc pe site, o să-l iau și pe ăsta cu iris, chiar miroase bine. Iar ultimul este cu... cred că este cu ceva floare și... Spuneți voi cum îi zice, nu-mi dau seama acum. Ghimbir? Ceva floare și ghimbir. Ia să vedem cum miroase asta. Nu miroase rău, proaspăt, așa curat, dar nu nimic deosebit, mă rog. La fel, toate au aceeași cantitate, același preț și mă bucur că le-am luat. Îmi pare rău că nu l-am luat și eu pe ăsta cu iris, dar nu e nicio problemă că este timp să mai plasez o comandă altă dată, așa că cu siguranță o să mi-l cumpăr și eu. Da, cam asta a fost comanda mea de azi. Sper din suflet că v-a plăcut. Dacă ați comandat ceva, dacă ați încercat ceva din ce mi-am comandat eu, nu uitați să-mi spuneți și mie în comentarii. Vă pup și vă doresc să aveți o zi cât mai frumoasă. La revedere!